Bună ziua! Astăzi pregătim covrigi cu scorțișoară, un fel de colăcei cu scorțișoară. Avem nevoie de 20 de grame de drojdie proaspătă, peste care punem puțin zahăr. Formăm maiaua, punem o lingură de zahăr și puțină apă călduță. Toate ingredientele folosite sunt trecute sub titlu, sub video. Punem și puțină făină și lăsăm să dospească, cam 2 lingurițe. O dăm deoparte dăm și 2 gălbenușuri de ou, le vom folosi la urmă. Pentru aluat folosim numai albușurile. Și amestecăm cele 2 albușuri, o linguriță de sare, restul de zahăr. În total am avut 2 linguri de zahăr și am pus și la maia din el. O 100 ml apă călduță, la fel am pus puțină apă la maia, 200 de ml de lapte călduț, ...50 de ml de ulei și 20 de grame de unt. Am pregătit 600 de grame de făină, vedem cât intră. Cam atât ar trebui să intre, aproximativ 600 de grame. Contează foarte mult cât este de mare oul, cât este de uscată făina. Punem așa treptat să vedem cât intră. Și o dăm prin sită. A dospit maiaua, o turnăm și frământăm. Formăm un aluat potrivit, nici moale, nici tare. Și îl frământăm 10 minute. Am avut 600 de grame de făină, o punem pe toată. Dacă mai e nevoie, mai punem o lingură, 2 ca să putem lucra. Simțim aluatul la mână, în funcție de cât este de subțire. Mai punem sau nu? Mai punem puțină făină, o linguriță și scoatem aluatul pe masă. Am mai pus cam 2 linguri pe lângă cele 600 de grame, cam așa rămâne, și îl frământăm așa 10 minute, până devine mătăsos și elastic. Îl putem trânti, îl putem frământa în toate modurile posibile. Îl rupem, așa, îl trântim, dacă putem face gălăgie. Totul e să-l frământăm bine, ca la orice aluat dospit. Dacă se lipește, punem foarte puțină făină, doar așa câte puțină, până reușim să-l frământăm bine, să se curețe mâna cu care frământăm și masa de lucru. Pe fundul castronului punem o lingură de ulei să nu se lipească aluatul.
Împachetăm, întindem, rupem, trântim. Când aluatul a devenit mătăsos și elastic, îl așezăm în castron. Așa trebuie să fie. Încă mai e puțin lipicios, dar după ce dospește nu va mai fi. Îl așezăm și îl lăsăm la dospit o oră. Într-un loc călduț, cel mai bine încălzim cuptorul cu microunde 2 minute și apoi îl băgăm acolo. Aluatul a dospit, a trecut o oră. Acum modelăm călăceii de casă. Adunăm puțin aluatul. Și îl împărțim în 8. Modelăm puțin, rotunjim. Am pregătit și tava cu hârtie de copt în care vom așeza colăceii. Mai avem nevoie de 2 linguri de zahăr cu o lingură de scorțișoară și de 20 de grame de unt, o feliuță mică de unt topit, să ungem înainte de a pune scorțișoara cu zahărul, se lipește mai bine. Acum întindem aceste biluțe, le facem așa ca un oval. Cam așa de gros. Și tăiem. Nu chiar până în capăt, numai partea de interior. Ca să formăm modelul colăceilor. Apoi dăm cu puțin unt. Apoi punem scorțișoară cu zahăr. Și rulăm. Rulăm așa și unim capetele și am format colăcelul. Îi așezăm în tavă și iar îi lăsăm la dospit. Așa. Așa procedăm cu toate bucățile de aluat.
După ce i-am modelat pe toți, am încălzit puțin cuptorul în care îi voi coace și l-am oprit și acum îi las din nou să dospească jumătate de oră în cuptor acolo la căldură. A trecut o jumătate de oră, acum vom unge colăceii cu gălbenușurile de ou păstrate și în care am pus și o lingură de lapte. Ungem fiecare colăcel. Cuptorul este pus la preîncălzit la 180 de grade, le vom coace jumătate de oră. La copt s-au copt colăceii, îi dăm și cu puțină apă cu zahăr, am făcut un sirop, așa fierbinți. Am pus 2 linguri de zahăr și 50 de ml de apă și sunt gata. Așa sunt colăceii cu scorțișoară. Sunt foarte, foarte gustoși, se fac foarte ușor, sunt delicioși. Încercați această rețetă. Este și ieftină și gustoasă și aromată. Poftă bună!